Bună, numele meu este Alexandra Stanciu, am 28 de ani și vin din Constanța, tocmai de la malul Mării Negre. Pasiunea mea pentru sport a început la vârsta de 7 ani de zile. Părinții mei m-au trimis la tenis. Ulterior, în liceu, am descoperit voleiul și am descoperit sporturile de echipă și ce înseamnă să faci parte dintr-o echipă. L-am practicat, din păcate, nu la nivel profesionist. Chiar și în momentul de față, când am ocazia, mă duc și joc cu mare plăcere și tenis, și volei, și squash. În Decathlon am ajuns în anul 2015. Am fost recomandată de o prietenă, o colegă de la volei. M-am angajat în primă fază pe jobul de sport player, pe departamentul de sporturi colective și tenis, sporturile practicate de mine. În 2016, fiind pasionată de tehnologie, cumva am vrut să-mi schimb proiectul și am aplicat la jobul de inginer IT de aici, din București, în departamentul IT. În momentul de față sunt team leader al unei echipe din departamentul IT. Am o echipă de 4 persoane. Oferim suport și facem deschideri de magazine la nivel internațional. Avem aproximativ 26 de țări în gestiune. Îmi place să lucrez în Decathlon pentru că am găsit întotdeauna oameni dispuși să te îndrume astfel încât să te poți dezvolta. Îmi plac și provocările care apar pentru că te scot din zona de confort. Îi cunoșteam pe băieții din echipa mea încă de când făceam parte și eu din această echipă. Știam că sunt responsabil și generoși. Lucrul acesta m-a ajutat foarte mult acum aproximativ un an jumate când am preluat noul job. Am știut că aceasta este echipa mea pentru că totul a venit natural. Mediul te ajută să te integrezi și inclusiv să le ești prietenii. Știi întotdeauna că poți să te bazezi pe oamenii de lângă tine. Viitorului meu coleg i-aș recomanda să aplice la joburile deschise pentru că ajungi să cunoști oameni foarte faini și cine știe, 7-10 ani mai târziu să faci parte din același super colectiv. Mi-a făcut mare plăcere să vă povestesc despre parcursul meu și despre ce înseamnă Decathlon pentru mine.